Ia uite la aici cum tremur. E ca o șarlotă de portocale. Dacă respecti rețeta și nu ți să-ți trimite ingredientele la tine în bucătărie. Super, super gustos. O nebunie, ce bun e! Un deliciu! Doamne, cât e de bun! Nu e prăjitură Fanta, e mai bună, dragii mei pofticioși, pentru voi, dar și pentru ai mei. Vreau să fac o prăjitură nemaipomenită cu portocalele astea minunate. Sunt camerele luate din timp, puse frumos la stocare, aduse de la sursă și iacătele. Unde mi-ai văzut tu portocale cu frunze în Românica? Ei bine, trebuie să faci rost de ele. E ca pe timpul lui Nea Nicu, când umblai de nușă în ușă până găseai marfă de calitate. Acestea fiind spuse, ingredientele ce le-am aici le găsești acolo jos în descriere. Acum mă apuc de făcut pentru tine cea mai bună prăjiturică cu portocale. Hai să ne apucăm de treabă. Prima dată am să mă ocup de așa zisul blat, pentru că da, prăjiturica aceasta se face fără coacere, nu atinge în cuptorul neam. Așa că fii atent cum pregătesc blatul la această prăjiturică. Am aici 2 pachete de biscuiți cu unt, de la magazinul cu L mare. Le dau drumul în robot. Îi fărm așa puțin să nu ocupe foarte mult spațiu. Poți folosi orice tip de biscuiți vrei tu. Eu am ales să-i folosesc pe aceștia pentru că, da, sunt în proximitatea magazinului. Acum iau și îi mărunțesc. Și după ce ai mărunțit bine, iei frumos și adaugi următoarele ingrediente. 100 de grame de unt topit. Uite așa. Iar aici am 50 de grame de cacao pentru copii. De-aia ready to go, îndulcită deja. O iau și o pun peste biscuiți. Dacă nu ai pudra asta magică, ei bine, pune cacao. Vreo 20-30 de grame de cacao. Acum dau din nou drumul la robot și amestec totul bine. Gata aici. Iată cum arată. A prins așa o culoare maronie. Hai să-ți arăt ce urmează. Și am aici un ou. Am să scot gălbenușul. Îl separ mai bine așa. Perfect. Dau drumul în cratiță. Peste ou 40 de grame de zahăr. Da, ai auzit bine. 40 de grame de zahăr. Pun aici. Dacă îți place mai dulce, fă mai dulce. Dacă nu, lasă-l așa cum îl fac eu. Iau și amestec puțin. Uite așa. Am aici 500 de ml de lapte. Îl pun și pe ăsta. Lapte rece. Perfect. Amestec puțin să se topească zahărul. Apoi urmează 30 de grame de amidon. Amidon de porumb. Pun aici. Amestec. Bine să nu prezinte cocoloace. Apoi am aici o lămâie bio de la care pot folosi coaja, pillerul. Pentru un plus de aromă, iau și pun partea galbenă de la lămâie în crăticioara asta. În felul acesta aromatizez laptele. Și gata pregătirile pentru prima cremă. O dau deoparte și mă iau de a doua. Iar acum crema cu numărul 2. Am aici 500 de ml de suc de portocale. Din portocalele alea frumoase. Le-am stors, le-am strecurat să nu aibă pulpă și pun aici, în crăticioara asta. Ia ca așa. Dacă nu ai portocale, ei bine, merge foarte bine și sucul de portocale. Nu ai suc concentrat de portocale, ei bine, poți să folosești chiar și Fanta. Da, ai auzit bine, poți să iei Fanta, căci de aici se cam trage rețeta asta. Prăjitură Fanta. Însă eu, cum am spus, o fac o leacă mai bună. Peste suculețul acesta de portocale am să pun zahăr. Cât zahăr? Cât am pus și la lapte? 40 de grame. Pun aici. Tot aici am să pun și 30 de grame de amidon de porumb. Cât am pus aici? Pun și aici. Te-ai prins că am să folosesc același tel, nu mai murdărim altul. E o prăjitură rapidă, gustoasă, delicioasă, ce se face fără pretenții. Iau și amestec, să se topească zahărul, să nu mai avem cocolașii de la amidon. Și cam asta e șmecheria și cu crema numărul 2. Acum că am totul pregătit pentru creme, ei bine, ia câte ce urmează. Dau deoparte și aduc lângă mine sursa de căldură. Și ia câtă sursa de căldură cu focul dat la minim. Am să iau să pun crăticioara pe foc și am să amestec în continuu până când devine o cremă. O cremă fină, foarte potrivită la ce avem noi nevoie. Hai, vom și amestecăm până se îngroașă. Ar trebui să ia undeva la 5, maxim 7 minute. Când vezi că aproape începe să se lege, înainte de a se forma crema, iei și scoți afară cojile de la lămâie. Obligatoriu, că de nou îți rămân în cremă și e mai greu de scos după. Ne interesează ca acea coajă de lămâie să infuzeze puțin, să lase din aromă la lăpticul acesta. Nu vrei să pui lămâie? Este esență de lămâie. Poți să pui esență de lămâie. Hai, iau și amestec. Ia ca așa. Ce au făcut treaba, au infuzat foarte bine cu lăpticul, au stat 3 minute la căldurică, au lăsat ce au avut de lăsat și acum le scot afară. După ce le scos, continui să amesteci. Deja a început să se îngroașe, ce fină este și ce bine arată. Opresc focul și crema de lapte e gata. Și continui cu ai ghicit. Minunatul suc de portocale
să-l facem și pe ăsta cremă. Total 7 minute, da? Gata și crema de portocale. Înainte de a pregăti prăjiturica, vreau să mai completez cu puțină aromă în crema de lapte. Și am aici extract de vanilie. Am să pun undeva la 5 ml de extract de vanilie. Și iau și amestec. Am pus extractul de vanilie acum dintr-un simplu motiv. Vreau să rămână vie esența de vanilie. Și de aia am pus acum, după ce s-a temperat puțin această cremă. Acum, iată ce urmează. Am aici o formă, după cum vezi e reglabilă. Am reglat-o la un diametru de 20 de cm și am să pun în ea, exact, biscuiții cu cacao aia pentru copii și untuleț. Un strat, să zic, de 1 cm. Iau cu grijă și pun aici. Am să mă ajut de un pahar, mai exact de fundul paharului și am să tasez biscuiții foarte bine în tava aceasta. Iar când ești mulțumit de rezultat, pui crema. Mai exact, crema de lapte. Uite așa. Iei și o tortoată aici. Distribui așa puțin peste tot, să fie uniformă. Acum, iei frumos și pui încă un strat, dar să zic de data aceasta jumătate de centimetru de biscuite. Și fără să-l tasezi după. Doar presari biscuite în strat de jumătate de centimetru. Uite așa, să fie uniform peste tot. Atenție să nu care cumva să încarci marginile, adică să se formeze un unghi de genul acesta ca să ia din frumusețea cremei de portocale. Dai puțin atenție în etapa aceasta ca să-ți iasă ceea ce trebuie. Apoi te-ai prins. Crema de portocale. E așa frumos și o ton deasupra. Bați ușor de masă și încheiem minunata experiență cu fulgi de cocos. Ia ca așa. Dragii mei, asta e prăjiturica mea Fanta, versiunea mea de prăjitură cu portocale. Nu rămâne altceva de făcut decât să o dau la rece, iar când se răcește complet, să o bag la frigider și o să o uit acolo vreo 4 ore. Da, să se lege totul așa cum trebuie, ca noi să putem să degustăm și să mâncăm cea mai frumușică și delicioasă prăjiturică, super rapidă, fără coacere la cuptor. Hai că trece timpul repede, mai ales pentru voi. Așa că cu ea la rece. Ce bine arată, ce bine arată. Un pic mai târziu decât 3 minute. Și iată, au trecut 5 ore de când tortul acesta stă la frigider și se însiropează, se relaxează. Acum a venit momentul să vedem dacă a ieșit ceea ce trebuie. Așa că în cele ce urmează, asta am să fac. Hai să vedem ce a ieșit aici, dacă e ceea ce trebuie sau nu. Drept urmare, hai să desfacem forma. Așa, stă în picioare, asta e bine. Și acum să dezvăluim minunea. Una e gata. Ia uite tu ce bine arată. Fii atent aici ce bine arată. Mamă, mamă. Dragii mei, haideți să-i facem fotografia și să tăiem o feluță, că tare curios și eu ce a ieșit aici. Hai să vedem. Iau și am să tai. Sper să n-am probleme cu tăiatul, că am emoții. Și să scot afară. Minunat arată. Ia uite la aici cum tremur. Zici că e făcut din jeleu, nu alta. De altfel, ce am deasupra e jeleu coact în regulă. Iar crema aia de lapte e exact ce trebuie. Acum, dragii mei, ce rămâne de făcut decât să iau și să gust. Prima oară din jeleu. Mamă, ce fain e! E ca o șarlotă de portocale. Iar acum cu totul. Wow! Wow, cât e de bună! Wow, cât e de bună! Ce frumos se îmbracă totul, exact cât trebuie de dulce. Culorile sunt nemaipomenite și... Da, e un desert rapid, fără coacere, super, super gustos. Mamă, o nebunie, ce bun e! Doamne, ce bun e! Un deliciu, un deliciu! Doamne, cât e de bun! Așa că, dragii mei pofticioși, mă duc să împart torturi cu pofticioși și ceilalți mici mari care am eu pe lângă mine. Iar până data viitoare, când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți de amintiri mereu pofticioși, cu gândul la bunătatea asta ce am aici în față. Nu uita să mă urmărești pe pagina mea de Facebook, nu uita să mă urmărești pe Instagram, pe TikTok, să fii peste tot, că altfel, ci că nu există. Te-am pupat, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă super, super delicioasă. Mamă, ce bine arată, mamă, ce bine arată. Am plecat să mă laud. Pa, pa! Doamne Sfinte, ce fain arată!